găsit, dragii mei, la o nouă ediție astăzi de Lifestyle, rubrica de make-up, bineînțeles, așa cum v-am obișnuit în fiecare vineri. Îl am alături de mine, bineînțeles, pe Dragoș. Bună! Ce Bună faci? să-ți fie inima, Dragoș, și bine ai revenit! Bine te-am regăsit și să-mi fie foarte bună, deși e, să știi, eu chiar Mai sunt ales un om că e bun. și Crăciunul acum, e Oricum. și păcat să nu-ți fie. Da, oricum, tot timpul este, n-am nicio... Eu sunt un om foarte bun și, cum de altfel, cred că ești și tu, nu? Tocmai de asta astăzi vom dărui. A, nu? Bine, atunci voi dărui doar eu. Dacă tu nu vrei, eu să... Ba nu, cum să nu? Împreună facem niște recomandări foarte drăguțe pentru ai noștri telespectatori care poate că sunt în pană de idei în această perioadă a anului și nu știu ce cadou să facă, cu atât mai mult cu cât e vorba de o, nu știu, iubită, mamă, soră sau... nu știu, Orice. Oricine poate folosi produsele pe care urmează să vi le arătăm. Așadar, avem niște idei de cadouri geniale pentru Crăciun. Urmăriți-ne pe parcursul emisiunii. Poate vă dăm și vouă o idee. Nu, Dragoș? De ce nu? Poate inspirăm oamenii, pentru că până la urmă scopul asta nostru este vorba. așa este acesta, așa că hai să o facem, nu? Da, vrem să vă inspirăm și să vă arătăm cât mai multe posibilități în a alege un cadou perfect. Ia uite că am început deja. Ce avem acolo, Dragoș? De fapt, astăzi vom avea mai multe branduri și o să le și spun ca să fie ușor să le găsească. Da, să găsească în mall produsele și respectivele cadouri. Aici vorbim de Cupio și vorbim așa. Despre paleta pe care am lăudat-o împreună ediția trecută. Da, așa este, da. Despre o pensulă care ne ajută să întindem produsele, să le aplicăm așa cum ar trebui. Și mai avem acolo încă un mic creion, dacă îl vezi pe lângă paletă, este un creion pentru sprâncene. Toate paletele pe care, sau nu paletele, seturile astea pe care le vom vedea de la Cupio sunt în jur de 100 de lei. Ok. 100-110, prețurile sunt pe acolo, adică în jur de 100 de lei, prețul este deja redus. Dacă vom cumpăra fiecare produs în parte, el este mult mai scump decât dacă luăm așa ca set. Și da, se merită să facem asta, pentru că la poza pe care o vedem acum, este o chestie foarte simplă. Dacă ție îți place partea de contouring și știu că îți pui iluminator și folosești adesea aceste produse, atunci clar ăsta va fi un cadou special și potrivit pentru tine, cu siguranță. Pentru că avem ce trebuie. Avem și pensula care ne ajută, Da. avem și creionul pentru sprâncene și această paletă care include 2 farduri de obraz, 2 de contouring și 2 iluminatoare, este perfectă pentru cineva care le folosește, care se machează. Da. Și cine nu cunoaște paleta în detaliu poate să se uite la emisiunea de data trecută. Așa este, pentru a afla mai multe detalii și o va vedea și deschis, arată genial, dar bineînțeles o puteți găsi și la o simplă căutare pe Google pentru mai multe informații. Colegul meu vă ajuta cu numele brandului și cu un preț estimativ. Hai să vedem un următor pachet, Dragoș. Wow, aici vorbim despre un brand care cred că este peste tot în lumea asta, mai exact Sephora. Am descoperit în urmă cu câțiva ani, dar nu chiar foarte mulți, adică e cât de cât recentă treaba, că produsele lor de machiaj sunt foarte bune. Știi că am fost foarte surprins să descoper că au niște farduri extrem de pigmentate, farduri pentru ploape, că au niște produse pentru corp foarte bune. Știi că îți spuneam că eu de la ei folosesc carioca aceea cu care îmi trasez linia de eyeliner și că este de la marca Sephora? Îmi amintesc, așa este. Crede-mă, sunt foarte multe produse pe care ei le au și care sunt chiar foarte bune și rentabile. Nu sunt atât de scumpe precum la brandurile astea foarte mari. Sunt foarte curioasă ce conține acest pachet sau sunt mai multe pachete aici? Am făcut o poză care să cuprindă, pentru că pozele de astăzi sunt făcute de mine sau sunt print screen-uri, cred că se numesc, nu? De pe site, că am intrat pe site-ul brandului și am găsit acolo pachetul făcut. Sunt câteva seturi aici. Și unele sunt pentru corp, sau cel puțin, nu, cred că tot ceea ce este aici este pentru corp. Cel roz de deasupra este 200 de lei. Față, măscuțe ceva pentru față, cred că sunt cele de sus, cele de jos cred că sunt ceva pentru spray-uri și loțiuni de corp. Da, pentru că din ce văd așa este, am vrut să lărgesc un pic aria asta de machiaj, să ne axăm către beauty și mai mult. Adică mai mult de machiaj. Cam ce prețuri au? 200. Cea de sus care se vede cu puțin roz, e ușor de observat. Iar cele de jos sunt 100 și puțin. Nu mai știu exact pentru că nu mai știu la fiecare în parte, dar pe acolo era prețul lor. Eu consider că sunt accesibile. Setul de sus este foarte mare, așa că și merită banii.
mai ales că și mirosurile sunt foarte interesante și la Sephora găsim foarte multe cadouri de acest tip, știi? Pe care le putem lua în ambalaje speciale pentru Crăciun. Și am zis că, sigur, de ce să nu facem și asta până la urmă? Foarte drăguț și inspirat ești, Dragoș, în perioada asta. Te-a inspirat Crăciunul pe tine să ne arăți cât mai multe idei de astfel de cadouri. Mie mi se par geniale. Hai să vedem. Uite, chiar eram în pană de idei și cred că tocmai mi-ai dat un indiciu. Am și eu de făcut cadouri la rândul meu, îți dai seama. Ca toată lumea, Da. exact. Hai să vedem o altă trusă. Nu chiar. Un alt... E un alt sau? produs, mai E bine un alt spus. produs, O să ne axăm mai mult către buretele la alb pe care îl vezi lângă mine. Da, arată super fluffy. Da, exact așa și este, să știm. Da? Aici vorbim de NYX și de o colecție special dedicată Crăciunului. Dar vreau să vorbesc doar de acel burete deocamdată și nu despre paleta pe care o vedem, pentru că vedeta este buretele. Este unul super mega ultra fluffy, așa cum ai spus tu. Mă faci să îl iau. Da, l-am eu și o să ți-l arăt. Pentru că majoritatea produselor de astăzi eu deja le știu, pe majoritatea le cunosc. Pentru și... ce este burețelul? Acum îți spun. Atunci când avem un machiaj full, terminăm absolut tot, dar vrem să ieșim, nu știu, de Revelion până la undeva, mergi la prietenul tău, de exemplu, și vrei să fii super glam, știi? Atunci iei acest burete și îl faci așa, pe piele, știi? Îl atingi pe piele ușor. Da, cu ceva anume, adică burețelul ăsta vine în interior, da, are sclipici. Da, de la frumos. În interior. Da. Asta nu înțelegeam, mă gândeam că trebuie să fie o loțiune, da, ceva, un praf, o pudră. Da, un pigment super sclipicios cu ușor diamantat, dacă aș putea să-l numesc în felul ăsta. Super! Și este foarte frumos, deci îți dă un efect de la mișto. NYX ai spus. La NYX, da. Și este super accesibil, e 70 și puțin, dar este foarte mare, adică ți ajunge 5 ani să dai cu el, dar expiră după 1 sau 2, așa că să fim atenți. Așa că, ce să zic, să fim shining all the time. E un cadou. Bombă, ăsta e frumos rău. Se poate aplica pe tot corpul, da, presupun. Față, inclusiv tot față, corpul, super. păr. Da, hai că mi-ai dat o idee. Păcat că small-urile închise în weekend. În rest... Te aștept luni. Avem de alergat prin mall în perioada asta. Hai să vedem ce mai avem aici. Wow! Aici avem ambalaje speciale pentru Crăciun și vorbim despre Kiehl's de data asta. Ok. Este un brand, după cum probabil știi, care vinde sau care aduce în atenția tuturor produsele pentru față, pentru piele, care au contact direct cu pielea, produse care reglează diverse afecțiuni pe care le avem noi sau le rezolvă. Sunt produse foarte, foarte calitative și foarte bune. Uite, chiar în față vezi o mică cremă albă. Da. Este o cremă cu avocado specială pentru chiar. ochi. Da, cred că este una dintre ele. Este o cremă pentru ochi care hidratează foarte bine zona și este extrem de bună pentru că am încercat-o, am avut-o și am folosit-o. Evident că am încercat-o, așa că na. Și este foarte bună. Într-adevăr, de data asta vorbim de prețuri puțin mai ridicate, pentru că brandul este de așa natură. Da, sunt, uite, 280, 300 și puțin. Produsele sunt foarte mișto pentru că lista ingredientelor este foarte bună, nu au chestiile astea care să ne afecteze, toate sunt cât se poate de naturale și, sincer, acum eu n-am auzit niciun om care se plângă de calitatea produselor de la Kiehl's. Adică mergi cam pe sigur cu ele. Unde le putem găsi? În City Park, în Constanța și cred că și pe internet, dar nu sunt chiar convins. Dar în City Park există magazinul Kiehl's. Și acolo găsim nu doar seturile astea, găsim mult mai multe și o să mai avem încă o poză din magazin puțin mai târziu, probabil. Super. Hai să vedem. Un alt set găsit de Dragoș și interesant, uite. Niște idei. Tot... Da, nu vorbim puțin mai târziu, vorbim chiar acum. Chiar acum. O să te surprind puțin, în sensul că pe lângă aceste ambalaje speciale și pe lângă produsele care au probabil alt decor, cum se spune? Tot ambalaj pe la urmă e, nu? Da. Special dedicat Crăciunului și nu cel de linie pe care îl au în mod obișnuit. Vreau să vorbim despre Advent Calendar. Ceea ce vedem acum este unul de la Kiehl's acesta, care conține, din câte știu eu, 2 sau 3 produse în variantă full și restul sunt în variantă travel. Foarte benefice pentru că le putem folosi și ne putem da seama dacă ne plac aceste produse și dacă ne fac bine tenului. Prețul este de 370-380 pe acolo. Este un preț nici mare, nici mic, pentru că
Sunt multe produse, sunt 24 de produse, chiar dacă sunt variante Chiar travel. asta vreau să te întreb câte produse 24. sunt în astfel de... Și, bine, nu în toate, dar în ăsta atâtea sunt, pentru că există varianta de calendare cu mai puține ușițe din astea pe care să le deschidem. Am înțeles. Dar sunt produse foarte bune și recomand că atunci când știi că vrei să iei un cadou unei persoane care nu folosește chiar orice, știi, până la urmă și nu vrei să te înfici la vreun machiaj care e foarte scump și nu știi exact ce culori ar plăcea, dar are grijă de tenul și de pielea ei, uite aici, Kiehl's este magazinul potrivit pentru a face aceste lucruri, pentru a lua aceste pentru că îi cadouri. ofer posibilitatea de a-și alege ea practic singură pe viitor ce produs să folosească din Așa toate e. acelea. Cu siguranță tu, dacă primești acest tip de cadou, nu e așa că l-ai folosit? Bineînțeles, cum să nu le-aș încerca nerăbdătoare pe toate. Chiar aș fi curioasă dacă în final, ca să spun așa, aș rămâne sau aș prefera unul sau de ce nu mai multe produse din Așa gama e. asta. Și eu cu siguranță vei prefera mult mai multe. Interesantă idee, Dragoș. Hai să vedem mai departe ce seturi interesante vă mai propunem. Acum Ce vorbim avem aici? despre MAC. Avem Pigmenți. Nu chiar, să știi, uite, sunt două farduri în față, un mascara și mai este un produs care recunosc, nu mai știu ce era, probabil un creion sau ceva. Sunt seturi speciale pentru Crăciun, la fel, MAC are o ediție limitată în fiecare an de Crăciun cu produse diferite. Probabil sunt bestsellerurile din anul anterior, le relansează. Sau poate chiar anul în curs, cine Sau știe. poate că da, sunt niște produse destul de bune în principiu, care vin cu în portfaldul respectiv. Asta voiam să spun, da. Nu? Au un ambalaj, uite cât de frumos este ambalajul produselor și cât de multe conving practic să le cumperi, pentru că sunt ambalate frumos, știi? Și Da, ambalajul arată foarte shiny și numai Așa pentru e. ele zine să... Da. Și eu consider că o figură foarte interesantă de marketing pentru aceste branduri este următoarea. Ambalajul vinde, știi? Da. Ambalajul, după ambalaj, prețul. Așa că categoric, despre asta vorbim categoric. și noi. Uitându-ne la ele, Și nu vreau putem să- decât să-ți dăm dreptate. Și vreau să vă spun un lucru, să-ți spun ție, dar și persoanelor care ne urmăresc. La MAC există și o super ofertă. Acest cadou pe care îl vedem acum costă 320 de lei, 330, scuze. Dar dacă mai luăm de încă 20 de lei ceva, orice din magazin, bureți sau eu știu, alt produs, minim de 20 de lei, beneficiem de 30 și ceva la sută discount pentru tot. Wow, Inclusiv pentru asta acest sună cadou. chiar bine. Sună, adică la un preț mult mai mic. Adică mai luăm ceva și tot dăm mai puțin bani, știi? Da. Asta e partea foarte bună și e important să spunem și despre chestiile astea, pentru că oamenii pot spune, mamă, e cam mult, dacă mai ai și un 30%, Da, și mai merge. își pot lua și un produs de care, nu știu, până oară pot avea nevoie ei, știi? Așa și e. beneficiază și de discount și fac și un cadou și ia uite cum am pachetat și a rezolvat nevoile și pentru el și pentru persoana dragă. Da, și Crăciunul este foarte fericit. Da, cum să nu fie fericit când vezi asemenea produse? Să tot primești așa ceva. Hai să vedem ce cadouri mai avem. Ne întoarcem la NYX Ne întoarcem la NYX, cum să nu ne întoarcem? și vedem varianta NYX de calendar din Ok. 2020. Este un calendar, după cum vezi, tot diamantat, la fel ca produsul Bling anterior. bling, unde e pink și cu puțin argintiu. Cred că cel mai frumos. Observi, când îl vezi, nu vine să-l iei? Să vii, fără Ba să știi da, ce e. cum să Pui nu, mâna dar pe... să ne înțelegem, Dragoș, și eu le-aș lua pe toate. Dar cel mai degrabă le-aș primi pe toate, pentru că Păi- atunci știu că nu mai trebuie să dau nimic. Da, Știi? păi atunci așa facem. Cine vrea să trimită cadouri către noi, uite, Andreea este disponibilă să le primească Da, și eu sunt disponibil să o ajut. Toată dragostea, cum să nu primești așa ceva? Uite ce frumos arată, Da. dar sunt și mai curioasă ceea ce conține, pentru că, așa cum știm, ambalajul se duce. Și produsele se termină. Produsele se termină, dar până să se termine te folosești de ele, Dragoș. Așa este. Te încântă ceva, n-ai cum. De data asta NYX ne-a surprins cu acest calendar, pentru că nu mai sunt doar rujuri și farduri ca în anii trecuți și avem o gamă mult mai largă, mai extinsă de produse. Și nu o să vă spun foarte, foarte multe, pentru că eu chiar aș vrea să mergeți să vedeți, să descoperiți tot ceea ce se întâmplă și tot ceea ce vă arătăm noi acum. Sunt mult mai multe produse pe care le putem folosi. Într-adevăr, rămân rujurile, dar și fardurile pentru pleoape, însă mai sunt și altele foarte interesante pe care le poți folosi pentru că sunt super, mega, ultra utile și consider că merită. Prețul nu este foarte mare la acest calendar, este până în 200 de lei sau parcă ceva de genul ăsta. Deși calendarele costă mai mult decât produsele în sine, trebuie să ne gândim că acestea conțin mai multe produse, știi? Chiar dacă sunt într-adevăr și aici produse travel,
în general sunt așa, sunt mult mai multe, știi? Și să fim serioși, că tu o să te plictisești. Dacă eu îți dau ție acum un ruj, te dai, dar o să te saturi și o să-l schimbi la un moment dat, nu? Da, și asta e adevărat, Păi, dar să știi că, uite, de nuanțele nude, de exemplu, eu nu prea mă satur. Păi și poate... din câte rujuri am, știi că chiar mă întrebai de rujul roșu, faimosul ruj roșu. Nu pot să spun că este un ruj cu care m-aș da zilnic, adică, uite, ca și unghiile. Vezi, acum este perioada Crăciunului, frumos, Crăciun, Revelion, da, îmi place roșul. Dar în rest, din nude-uri nu ies, așa că dacă deschizi acum rujurile, la nude vei găsi așa pe jumate sau pe sfert, iar la cel roșu sau nuanțele astea, că mai am un albastru închis, spre exemplu, am tot felul de rujuri ciudate, da, mie îmi place să experimentez tot felul de lucruri din astea în materie de make-up, dar tu n-ai apucat niciodată să mă vezi. Da, pentru că nu o fac nici pe stradă și nici la emisiune, nu vreau să sperii pe nimeni, Dragoș. Înțelegi? O făceam și eu când mai ieșeam noaptea, știi cum e, noaptea poți experimenta mai multe lucruri. Uite, ziua mă pot da cu un roș bleu mare. Nu. Îți dai seama, adică dar te aștept la Nevărsi anul următor să te văd așa. Ce zici? Hai că merge. Deci să te audă Dumnezeu. Ce pot să zic? Că... vreau să te provoc eu acum, dacă tot mi-ai aruncat la fileu treaba asta. Ediția următoare, nu. Da, dar nu asta voiam să-ți spun. Nu. Ediția următoare vreau să te văd cu un ruj roșu. Încercăm? Încercăm. Bine. Mai ales că ediția următoare este una foarte specială. Păi tocmai de asta, este fix în prima zi de Crăciun și ultima pe anul acesta. Acest an. Da, dar este și în prima zi de Crăciun. Așa că trebuie să facem ceva foarte special și promit să fiu cu rujul roșu la mine. Hai să vedem un următor pachet, Dragoș, că noi iar ne întindem cu ale noastre. Ne întoarcem la Cupio și avem o paletă foarte nouă, o paletă pentru iluminatoare despre care am vorbit și data trecută, așa că dacă vreți să cunoașteți detalii despre ea, căutați ediția de săptămâna trecută și veți găsi cu siguranță și o veți vedea și desfăcută. Iar lângă ea avem un produs și mai nou, este un produs pentru buze care hidratează și dă un efect din ăsta foarte glowy, dar e ca un gloss din ăla, nu chiar gloss, un luciu. Uite, ca să zic pe varianta pe care să înțelegă toată lumea, într-o variantă simplă. Este un luciu de la foarte mișto, care îți oferă un aspect și de mărire puțin, pentru că reflectă foarte mult lumina, știi? Dar și unul de hidratare, pentru că nu mai e nevoie să stăm să ni se usuce buzele, stăm cu scrabul după noi, să facem diverse chestii din astea. Deși în această perioadă trebuie să purtăm mască și știi că se transferă produsele de acest tip, eu recomand să fie folosite, dar mai puțin, să nu aplicăm foarte mult produs. Da, să ne dăm cu o cantitate mai mică și atunci totul va fi ok și vom putea rezista și cu faimoasa mască pe fățucă, iar buzele noastre vor fi hidratate. Iată cum rezolvăm și problemele astea dintr-un pachet minunat. Pachetul este tot de la Cupio, prețul este la fel cum vă spuneam, tot în jur la 100 de lei sunt cam toate. Ok, hai să vedem mai departe. Câte produse vând, Dragoș? Mai avem câteva. Tot Cupio avem un ruj foarte interesant dintr-o gamă nouță, un ruj normal, o paletă nouă pentru ochi, cu 4 farduri de ploape. Fardurile astea sunt foarte mișto pentru că sunt și sidefate, dar și mate. Și nu mai știu exact dacă mai e ceva, cred că astea sunt, nu? Pentru că atât văd deocamdată, dar rujul și acea paletă. Tot, cred că asta e puțin mai ieftină, cred eu așa, pentru că și produsele sunt mai ieftine, față de celelalte sunt doar 2. Și da, și asta e variantă bună pentru că rujul toată lumea îl va folosi, iar fardurile sunt foarte discrete ca și culori, știi, adică sunt culori naturale. Și tu ești adepta naturalului, așa că tu clar ai folosit așa ceva. Cine este super clean și are un aspect natural tot timpul și nu folosește mult machiaj, acest cadou este potrivit și ideal. Și este ambalat foarte, foarte frumos în această cutie. Da, arată foarte drăguț. Așa Hai să vedem, Dragoș, și alte pachete mai avem câteva. Mai ales tu. Da, păi am avut treabă. Ai avut ceva? Mergem la Pupa puțin și găsim niște seturi foarte frumoase care nu conțin machiaj, dar conțin diverse produse pentru corp, de la loțiuni până la geluri de duș sau altele, scraburi și așa mai departe. Am vrut să aduc la rubrica astăzi și acest magazin pentru că îmi place foarte tare ambalajul. Vezi cât de frumos este. Ești foarte cute. Tu aici ai cu ambalajul. Am o problemă cu asta chiar. Este foarte, foarte frumos. Mie mi se pare că da, chiar mă convinge și chiar vinde ambalajul. Dar pe lângă toate astea, produsele au și un miros foarte, foarte frumos. Așa că mergeți și încercați-le pentru că nu aveți ce să pierdeți.
mergeți, vedeți despre ce este vorba, la fel și tu. Cântăriți situația, bănuții, gusturile persoanei care îi veți lua cadou și cu siguranță veți alege unul din minunatele seturi pe care vi le prezentăm în ediția de azi. Da, așa este. Hai să vedem ce seturi mai avem sau ce cadouri, idei de cadouri au mai rămas. Cu siguranță n-ar mai trebui să fie multe. Ui, ce culori frumoase! Pentru că îmi place foarte tare să vorbim despre oameni care au reușit. Ei bine, Anastasia Soare a reușit, Constanțeanca noastră celebră, care toată lumea Regina pe care o cunoaște, sprâncenelor. toată lumea așa este. Este și regina fardurilor, să știi. Iar în imagine vedem pe fiica ei, Norvina, Norvina care dă practic numele acelor palete. Sunt 3 volume acolo diferite, în variantă mare, dar și în variantă mini, de desubt. Le găsim în Sephora, dar în Constanța ne bucurăm și de magazinul Anastasia Beverly Hills. Sunt doar 2 în România, unul la noi și putem găsi produsele în ambele magazine. Prețurile sunt aceleași, poza este făcută din Sephora, standul este de acolo, dar putem lua produsele de oriunde și sunt foarte, foarte bune și pigmentate. Cele mai bune de top sunt astea, chiar, da, și prețul este mare. Cam cât? Cam pe la 300, așa. Da, mă așteptam, sincer să fiu, cunosc brandul și scorurile, dar se merită. Unde se merită și nu avem ce să mai comentăm. Hai să vedem, mai avem vreun pachetel interesant. Măcar unul să mai avem. Ia uite-l. Îmi place foarte tare să vorbesc despre prieteni în general și să vorbesc despre oameni care au reușit. Ei bine, Alesia a reușit. Ama Beauty, brandul ei, este tot o constanțeancă de-a noastră. Probabil ai auzit și tu de ea, dacă nu, poate chiar te-ai machiat vreodată. A reușit să lanseze niște gene, apoi niște produse pentru sprâncene, apoi niște pensule, niște bureți și tot așa începe să lanseze foarte, foarte multe. Mi-a pregătit un fel de kit pe care îl oferă cadou. Îl poți cumpăra cadou de pe site-ul ei. Cred că o găsim și pe Instagram, așa cu Ama Beauty, peste tot, și acolo ne redirecționează către site. Avem burete, o pensulă pentru sprâncene, un produs pentru sprâncene, niște gene, dar și setul de pensule despre care am vorbit ediția trecută. Dacă nu mă înșel, este 460 de lei acest set, dar este unul care conține multe produse, pentru că totuși setul de pensule acela este aproape 200 de lei, dacă nu chiar 200. Genele, buretele, care iarăși e destul de scump, produsul pentru sprâncene, pensula, adică care este separată, vezi că este roz față de celelalte. Da, e bine să susținem românii în perioada asta, să susținem firmele românești și tocmai de asta recomand acest kit. Și pentru că este și foarte bun de altfel. Foarte drăguț din partea ta, Dragoș. Uite, ne dă și o variantă prin care putem să-i încurajăm pe ai noștri, da? Pe cei care se reinventează în perioada asta și care fac tot felul de lucruri, până la urmă tot pentru noi. Și atâta timp cât totul rămâne așa în casă, să-i spunem, parcă altfel dai banii și altfel achiziționezi produsele. Foarte interesantă și ideea asta, Dragoș. Îmi plac ideile tale. Cu siguranță și telespectatorii vor avea ce idei se ia din toate aceste produse. Adică sunt destul de multe. Hai să vedem, mai avem vreo trusă? Asta cred că e ultima, este un advent calendar de la Pupa. Am vrut să-i fac o poză pentru că îmi place foarte, foarte tare cum este grupat și cum sunt produsele puse acolo pe fiecare cutiuță, vezi, în fiecare cutiuță. Într-adevăr este mai scump. Arată ca o cutie poștală. Da. Hai mă că e frumos, Andreea. Da, nu este cute. E Christmas, vezi, e roșu, scris cu auriu. Și cifre. Acesta este scumpicel, să știi, este 400 și multicel, așa. Dar merită, probabil, și tot așa pentru că produse micuțe și combinate. Sunt și variantă full, sunt și variante travel. Îmi place foarte tare și să știi, nu mi-amintesc eu foarte bine, dar cred că sunt cam 98% sigur, așa, că și la Pupa avem 30% discount. Așa că beneficiem de discount de 30% din prețul final a acestui calendar și ar veni mult mai puțin pentru că se simte la o valoare mare acest procent și da, va costa mult mai puțin. Este un calendar pe care eu îl recomand pentru că arată foarte, foarte bine, în primul rând, știi? Și într-adevăr, produsele Pupa de machiaj nu sunt rele deloc, adică este un brand din Italia care produce și sunt destul de ok, nu sunt chinezării, un lucru foarte important. Sunt foarte ok. Hai să vedem, Dragoș, dacă mai avem ceva, că suntem pe final de emisiune. Cred că suntem super încadrați, ceea ce mi-ar fi... Suntem încadrați cu timpul, dar vreau să știu, nu mai avem. Dar ce am pățit de suntem așa bine azi? Lasă că este foarte, foarte, foarte bine,
bine, Dragoș, știi că noi niciodată nu terminam la Da, timp, mereu știu. făceam emisiunea de 30 de minute, mereu eram contratimp și ultimele noastre propoziții erau la modul da. Și nu erau în regulă. Așa Da. că eu mă bucur că am avut timp să vorbim pe îndelete despre aceste recomandări. Îți mulțumesc, Dragoș. Și eu. Ne vedem săptămâna viitoare, nu? Ultima ediție din an. Care va fi o surpriză și despre care nu vom vorbi încă. Am înțeles, gata, mi-ai luat elanul. Dragii mei, pentru această seară atât. Noi ne vedem de săptămâna care vine la noi ediții de Lifestyle. Nu uitați, zâmbiți și un weekend minunat să aveți!